Hei, salut, tutti, așa am găsit la un nou episod pe canalul YouTube, asta nu știu ca Zuba și nu putem să jucăm la duo, la trio de fapt. Da, nu, la 700 trofei putem să jucăm în 5, dar nu vă este ideea. Oricum să facem episoade de Zuba, că e ok, e jocul. Între avem pe Nix și cred că în episodul de astăzi clar o să ne pice un brawler nou. Am văd serios de răguște pentru că mă cam dare în gât. În fine, am și asta, dar nu am nivel 5. Avem aici de la 309 în colectă nimic. Este de o cutie gratuită. Ok. Și da. Ok, nu o să pe magazinele, că sunt prea multe chestii acolo. Ok, deci aici am câteva chestii. Și da, hai să le deschidem. Prima dată pe acestea. Nu, hai prima dată acest golden chest. Ok, ne pică deja un caracter nou. Super. Ok, e bug. E bine. Chiar îmi place bug. Și 4 pe Nix. Ok. Am și un eveniment. Ok, meriți. Zâmbește. Felicitări, nu ușor de le umplut pușculița. Nu am atâtea. Am atâtea gemuri. Colectează. Colectează. Bilete de eveniment. Sunt curios dacă o să ne apice încă ceva de aici. Nu cred. Dar nu ai de unde să știm niciodată. Ba da, ne mai pică încă un Zuber. Ok, Larry. Personaj nou deblocat. Plus 20 pe Nix, plus 882. E bănuți, ok, 200. Un token, Nix și o ladă de bronz. Ok, ba, pot să fac apăriri, recompense rămase, 43 de bănuți. Ok, am aici pe Nix ceva, 100, 3 gemuri, 5 și 300. Ok, evenimente. Colectează. Ok, colectează. Colectează. Bun. Ok, avem pe Larry ce ne punem. Nu pot să pun. Pe Buck. Personaje. Unde este Buck? Ok, pot să-i dau și upgrade și lui Larry. Ok, upgrade. Ok, și lui Buck. Upgrade. Ok. Și lui Nix să-i dau un upgrade. Cred că pot să fac chiar două. Da, level 6, ok. Bun. Haideți că acesta pentru că este un episod nou și drăguț. Ok. Bun. Elemente. Pe le pun acestea, că numai pe acestea pot să-l pun. Vreau să-i dau și... Ok, gata. Bun, i-am dat un upgrade. Echipare. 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 Bun. Acum, haideți să ne jucăm la 2. Bun, vom juca primul meci cu Nix. Vedem ce iese. Bun. Aici o hartă nouă, după cum puteți vedea. Sper să câștigăm, dar eu nu am armă. Legendarul. De n-am armă, cu ce să atac? Nu să iau o armă, ceva. Că chiar nu am ce. Chiar am văzut aici un arc de bronz. Ok, acum să mergem înapoi. Bun, am luat arcul. Ok. Bun, hai că l-am bătut. Luăm de la aceste chestii. Ne dăm heal-ul ca să putem să luăm pe acesta, ok? Bun, și mamă, cât de departe e zona. Hai mai repede. Bun. Ok, am ajuns, din fericire. Ok, și ne mai trebuie încă un arc să-i dăm și e mort. Nu e mort, ok. Nu e mort. Da. Ok, are cu echipierul nostru nevoie de ajutor. Nu prea pot mă duc la el, dar încerc. Încerc. Dar nu știu unde e. Cred că e pe pod. Nu știu unde e.
Da, ăștia o să mă omoare. Trebuie să fug. Da, îmi pare rău de că e căpierea meu, numai că n-am ce face. Ok, mi-am dat heal-ul din greșeală, nu e problemă, pot să-i bat pe ăștia. Destul de simplu, adică uitați-vă la ei. E o problemă foarte mare, pentru că pot să bat singură echipă. Ok. Nu știu ce a făcut tipul ăla, dar mă bucur că a murit. Ok, ne dăm de astea. Ok. Mamă, dacă de mergi de... Da, de ce nu merge asta în apă? Mama, nu cred că m-am omorât zona. Mamă, dar dă mult de meci, chiar dă mult de meci. Ok, o să revin că să ne jucăm cu Buck sau cu Larry. Bun, haideți că am revenit cu Larry. Ok, nu știu nici cu echipierul meu, dar mă descurc și singur, nu e problemă. Ok, deci cu Larry poți să atragi chestii dacă nu știați. Băi! Oh my god, era să mă moare tipul ăsta. Le poate să mă moare cum vrea el, dar... Ok, hai, mi-a tras el aici, revede heal-ul. M-am făcut invizibil ca să fug. Nu știu nici că e pierul meu. Nu sunt pe... Ce mi-a trebuit să arate aici? Oare sunt pe solo? Dar nu cred. Îți mai și blochează. Lag. Are un pic de lag, nu știu ce. Dar fă-te invizibil odată. Bă, că nu se face invizibil. Mergi prin apă repede, repede, repede. Hai, hai, hai. Aici e grăbeală mare. Grabă, nu grăbeală. E... Cu shotgun. Mi-ar trebui un butoi să mă ascund să fac ceva, că nu am heal deloc. Și vedeți voi, e nașpa. Chiar e nașpa că n-am deloc heal, ok. Hai să mergem la Miguel. Miguel. Hai să repede mergem. Nu, nu. Ok. Am apăsat în greșeală acolo. Ok, din zona asta să... Oh, Fusey. Fusey. Confusion. Fugi, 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 fugi. Bun. Ok. Cred că a murit Fusey. Pe bune, ăla stea acolo. Da, o să revin cu Buck. Bun, am revenit cu Buck și să vedem ce putem să facem. Ok, am văzut un shotgun auriu. Nu auriu, argintiu. Hai repede să-l luăm. Mamă, ce greu colectează Buck. Ok, am văzut aici un Larry. Am văzut până să se camufleze. Mergem după el, nu e problemă. Chiar trebuie să fie aici. Dăp, dăp, dăp. Nu furtu nimic. Nu neapărat asta. Ok. Și n-am luat-o. Dar oricum tot e mort. Se mai chinui, e și mort. În momentan nu, dar te văd în apă, știai? Nu cred că știe că se vede în apă. Ok, ne dăm heal. Ok. Butoiașul. Și mergem pe aici în continuare. Doar 10 jucători rămași. Dap. Ok, să vedem ce asta. Văd o Pepper. Și un Buck. Care se bat. Ok. Tipul ăsta e hotărât. Ok, nu poți mă ataci cu ăla. Se apă Pepper.
Mamă, ce ceapă și-a luat, ce ceapă. N-a văzut mai pun și zid. Zidul meu, păca mea și piciorul în el. Hai, mă! Uai, m-am blocat aici. Uite. Da, bun, cam asta a fost clipul de astăzi, pe care că o să mă bată gardianul. Bun, cam asta a fost clipul de astăzi, dacă vă bucurați de un like, m-ar ajuta foarte mult și un subscribe enorm de mult m-ar ajuta. Deci cam asta a fost clipul, pa!